Bine v-am găsit din nou, dragilor! Dacă aveți vreo ocazie specială de sărbătorit și vreți ceva bun care să încânte întreaga familie, aceste brânzoaice pufoase și aromate sunt alegerea perfectă. Puteți să le faceți în 4 modele diferite sau puteți realiza unul singur care vă place mai mult. Am să vă dau imediat toate detaliile necesare, dar mai întâi lista de ingrediente. Pentru aluat avem nevoie de 580 de grame de făină 3 nule de calitate plus ceva extra, 100 de grame de unt gras Covalac de țară, 50 de grame de zahăr, 7 grame de sare, 30 de grame de zahăr vanilat, 2 ouă mărimea M, de preferat la temperatura camerei, 250 de ml de lapte gras Covalac de țară și 30 de grame de drojdie proaspătă, neapărat verificată să fie în termen. Pentru umplutură avem nevoie de 500 de grame de brânză de vaci Covalac de țară la temperatura camerei, 2 gălbenușuri, aproximativ 30 de grame de griș, 70 de grame de zahăr, 30 de grame de zahăr aromat, 100 de grame de ciocolată cu lapte tăiată în cubulețe mici sau stafide, puțin ulei și un ou pentru uns. În bolul cu făină adăugăm zahărul vanilat, dacă folosiți esențe, înlocuiți-l cu zahăr normal, și sare. Omogenizăm. Într-un recipient pretabil pentru încălzire, punem 100 de grame de unt gras Covalac de țară, urmat de aproximativ 250 de ml de lapte. Încălzim la microunde sau pe aragaz doar până ce untul se topește. Nu înfierbântăm prea tare. În acest lichid spargem cele 2 ouă, apoi sfărâmăm drojdia în el. Insist, aveți mare grijă ca laptele să nu fie prea fierbinte, în caz contrar drojdia, care este un organism viu, va muri, iar aluatul nu va crește. Turnăm în bolul cu făină. Cu o lingură de lemn amestecăm până ce mixtura devine un aluat cleios. Îl scoatem pe masă și începem să adăugăm făină puțin câte puțin. Vrem să obținem o cocă moale și doar puțin lipicioasă, așa cum vedeți aici. Când am ajuns la acest stadiu, nu mai rămâne decât să frământăm între 5 și 10 minute sau suficient cât să devină netedă și elastică. Transferăm înapoi în bol, acoperim bine cu folie de plastic și lăsăm la dospit până își triplează volumul. Timpul necesar poate varia în funcție de cât de cald aveți în bucătărie. În cazul meu, a durat aproximativ o oră. Între timp, putem să ne ocupăm de umplutură. Avem nevoie de 500 de grame de brânză de vaci Covalac de țară cu 6% grăsime. Asta înseamnă 2 cutii și jumătate. Mai adăugăm zahăr. Eu am aici un amestec de zahăr vanilat și zahăr cu aromă de rom. Dacă folosiți esențe, înlocuiți-l cu zahăr normal. Grișul și cele 2 gălbenușuri. Omogenizăm bine. Dacă considerați că este nevoie, se mai poate pune puțin griș. Când dospirea este aproape gata, pregătim 2 tăvi de cuptor căptușite cu hârtie de copt. Ca să nu se miște, putem să le lipim în colțuri cu puțină grăsime. Desumflăm aluatul și îl scoatem pe masă. Îl împărțim în 12 bucăți egale. Le dăm forme de bile și le păstrăm acoperite cu folie de plastic, altfel se usucă. Primele 3 bucăți le punem în tavă așa ca atare, învelite, și ne vom întoarce la ele mai târziu. Luăm o porție de aluat și o întindem într-o fâșie lunguiață. Pe toată lungimea ei punem umplutură de brânză.
nu foarte multă, altfel va găsi o modalitate de a evada din brânzoaică. Presărăm câteva bucățele de ciocolată și apoi rulăm aluatul peste umplutură o singură dată. Lipim bine. Excesul acesta care a rămas îl mai întindem puțin dacă ne permite, apoi îl vom tăia cu un cuțit sau cu o gripcă în franjuri subțirele. Înfășurăm aluatul umplut în aceste franjuri. Obținem un rulou lung, frumos decorat, pe care acum îl strângem în formă de melc. Astfel obținem primul model de brânzoaică. După ce am terminat un rând de melci, ne întoarcem la pilele pe care le-am pus în tavă la început. Luăm un pahar, îi scăldăm baza într-un recipient cu puțin ulei și cu el facem o cavitate în mijloc. Trebuie să avem puțină grijă să nu strivim și marginile. Putem să accentuăm cavitatea cu degetele, apoi umplem golul cu crema de brânză. Presărăm deasupra bucățele de ciocolată sau stafide, după plac, și le lăsăm să crească, acoperite bineînțeles cu folie de plastic. Continuăm. Pentru următorul model, întindem o bucățică de aluat într-o foaie rotundă, nu foarte subțire. Punem puțină brânză în centru, ciocolată și închidem brânzoaica ca pe o mică bocceluță. Strângem bine ca să închidem aluatul. Avem nevoie de o bucată mare de ață de cusut, normală, din bumbac. Trebuie să legăm bocceluța cu ață, astfel încât să o împărțim mai întâi în 4, în 6 și în 8 secțiuni. Ața trebuie să stea lejer, iar când am terminat, îi facem un nod și tăiem excesul dacă e nevoie. Pe măsură ce brânzoaicele cresc, ața strânge aluatul, rezultând o formă de floare. Pentru ultimele 3 bucăți trebuie să tăiem câte un sfert sau o treime din porțiile de aluat și să le împreunăm pentru a face un decor de tip grilaj. Întindem coca într-o fâșie îngustă. Acum avem nevoie de așa ceva. Se numește rolă pentru decor grilaj. O puteți găsi în magazinele cu ustensile sau online. Se taie aluatul apăsând bine pe rolă. Îl desfacem. Presărăm puțină făină să nu se lipească și îl dăm deoparte. Facem bocceluțe, la fel ca mai înainte. Apoi îmbrăcăm rotocolul în grilaj. După ce am isprăvit modelarea, brânzoaicele trebuie să mai dospească cel puțin 20 de minute, uneori chiar mai mult dacă nu este suficient de cald în bucătărie. Dar vom profita de acest timp pentru a preîncălzi cuptorul la 180 de grade Celsius. În cazul cuptorului electric, porniți elementul de jos sau cel din spate, dacă cuptorul posedă așa ceva. Elementul de sus va rumeni prea tare suprafața. Puteți porni și ventilatorul. Pentru a da o față frumoasă copturilor noastre, batem bine un ou cu o lingură-două de lapte și le ungem suprafața sârguincios. Dăm la cuptor timp de aproximativ 20 de minute sau până ce scobitoarea introdusă într-o parte mai groasă de aluat iese curată. Așa arată când sunt gata. Trebuie lăsate să se răcească puțin, apoi putem să ne bucurăm de ele. Nu uitați să scoateți ața de la brânzoaicele flori. Să rupem una. Iată și interiorul pufoșenilor.
Asta a fost pentru astăzi, dragilor. Sper că v-am făcut poftă și veți încerca aceste brânzoaice aromate și pufoase și nu uitați să-mi spuneți la comentarii care este modelul vostru favorit. Ne vedem la următoarea rețetă. Numai bine!